Iarnă. Noapte lucie pe o lume ca din povești. Copaci de zahăr, câmp de cristal, iaz de oglindă. Și în cuprinsul larg, uriașul policandru al cerului își aprinde una câte una luminile ca într-o nemăsurată sală de dans. Viețuitoarele pustietății sunt îmbătate de farmecul acesta. Păsările zbor ca ziua. Lupul poposește pe labe în hățișuri și privește nemișcat. Vulpea stă lângă vizuină și nu se îndură să meargă la vânat. Veverița pleacă creangă lângă creangă și hoinărește ca o deșuchiată pădurea întreagă, iar iepurile a zbugit-o la jucat. Încet, ascultând, ispitind, a ieșit tiptil-tiptil din curătură și când a ajuns la margine și a văzut întinderea lucie de zăpadă, a început să sară de bucurie. Poate mai întâlnesc un prieten, își zise iepurașul. Și gândul îi răspunse. Poate mai întâlnești un prieten. Și iar țupai-țupai iepurile sare vesel. Poate dau și peste o prietenă. Și gândul. Poate dai și peste o prietenă. Și mergând așa, iepurașul cu gândul își vorbesc. Ce lumină! Și totuși luna încă nu a răsărit. Și totuși luna încă nu a răsărit. Dar o să răsară. O să răsară. Și cum mergea pe marginea unei vâlcele, iepurașul se opri o clipă să se odihnească. Atunci, de la spate, se ridică albă și ea, ca de gheață, luna. Stelele păliră, pădurea, copacii, tufele își dezbrăcare deodată umbra, iar iepurașul împietri de groază. Chiar de lângă el se întinse pe pământ o arătare cu două coarne grozave. După clipa de spaimă, iepurașul se destinse ca o coardă și o zbughi la goană, se prăvăli în vale, veni de-a dura ca un bulgăre, se sculă și iar se rostogoli până jos. Apoi o luă de-a dreptul, tăind câmpul. Se opri tocmai în stuhăria iazului. Acolo, de-abia suflând, se ghemui cu ochii închiși să nu-și mai vază umbra.